Hai, bagă! Eu te zice bine, băi! Perfect, băi! Bine, băi! Bravo, băi! Bravo, băi! Așa. Iau și pe sacră. Bine, bă! Bine, bă! Uite avionul, bă! Și îl ținem puțin mai aproape de Bravo, Alex, copile! Bravo, Mircea! Hai, băi, Davidică, bravo! Hai, coră! Pauta acolo. Auzi? Acum cunoșteam un băiat. Mi-a plăcut când era Gata, am mâncat. Bine, hai de băieți. Hai, nu lăsăm. Cobor! Așa. S-auzi ce? Hai, Luca, dai! Alex, e mâncat. Alex? Dă unul la lozină. Luca! Înțeles, da? Stai că acum tu nu ești pe teren. Vezi, băi, genele aia să aibă mare atenție la copil. Bă, să nu te cumva să te pui să te găsească ambiția, acum să-i lovești cu Să rămână, mulțumim! Că, vorba aia, te întorci aici. Ți-ai să nu mai fi răutăcios, genele. Bă, dar nu se răutăcios, e realitatea. Ce să te chiri cu naveta? Eu am printat, nu ai cepat? Doar la... Au, bine. Ce? A pus mâna, da. Hai, abatorul! Du-te! Haide, bă, tu acolo, tu erai. Bravo!
Luca, cere mă că te doare, mă buscă și eu bătez. Nu era bă arbitre, bă, că omul nu. Bă, și-a dăduse de mingea, a fost mult acolo, mă. Bravo, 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 bravo! Bravo, băi, te crede. Haide, informează-te! Haide! Merge! Ia auzi, mă, mă ceartă. Hara. Bine, bă! Ștefi, mă, de auzi când vorbești cu mine, să vorbești cu mine. Deci sunt foarte răutăcios. Nu mai ce nimic? Nu mai zic. Rămâi unde vrei. Bravo copii, foarte bine! Hai copii, hai! Bravo, băi! Le-am cu mine sau așa, lucru prea mult și îi scapă. Aia se mă ridică și așa. Deci, cred că noi mai avansat. Auzi, Alex! Bravo, bravo! Bravo, Luca, bravo! Hai, Luca, bravo! Ești una acum! Să încheie sezonul frumos! Sunt vivă! Ia uite ce bine a dat-o. Hai, Luca! Hai, Luca! Marge, marge! Hai, David! Am fanecele. Asta e. Hai, hai departe. Uite cum scăpând de ea. Sebi. Cu mingea.
Mai durează, bă? Să mergi în turnul normale, cu fură, urmând. Orare? Hai, bravo, băi! Hai, Sani! Hai! Bravo, băi! Bravo, copii, asta e! Hai, Luca! Două, David! Hai! Deși uite, totuși din constante Bine, bă! Bine, mă! Hai, Luca! Bravo, Luca! Hai, sus, Luciare! Bravo, tată, bravo! Hai, ține-o! Sunteți și ăștia, sunteți de meci. Mai incitant. E mare. Hai, vă mă care s-a prins. Bă, pieptă de la noi, Radu! Bravo. Hai, Camila! Hai, Luca, hai! Bravo, băieți! Bravo, băieți! Zici că e de la karate, de la karate. Hai, da? Unde era? Hai, copii, hai, amatorul! Hai, tată, hai! Bravo, bravo! Bine, hai, rapido! Hai că-i gol! Vamos se ducă! Bravo, copii! Bine, bă! Gata, băiatul, gata. You need to be serious. Serious, please, yeah? If you get the ball.
putere. Dar vreți să ții la umbră ca să vezi lumina roșie, să spune bine? Ungara e bine? Da, nu știu că la vezi. Hai, David, peste! Hai, bă! Hai, David, hai! Bravo, Bobiță! Bravo, David, bravo! Bravo, tata! Bine, Răs! Bine, Luca! Hai, Mati! Hai, Bravo, Tuțule! Bravo, Dore! Bravo! Bravo, bă! Bine, mă, Răzvi, bine! Bagă piciorul, mă, insistă! Hai, intră, intră! Ce? Da, nu, sunt da? Hai, te brui! Hai, te brui! Hai, Luca! Hai, Batolu! Hai, că mai fac, hai, că mai fac! Bine, bă, Andrei, bă! Bravo, bravo! Hai, Andrei! Bine, Alex! Hai, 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 hai! Haide, mă, haide! Hai, Alex! Haide, voi! Hai, Alex! Bine, Andrei! Ce-a făcut Albina? Paul? Hai să plecăm suna! Hai, că dăm poarta. Hai, fi pe fază, Alexe! Hai că greșești! Cine s-a fundat și Nici n-a băgat?
Poți faulă. Haide, Luca! Hai, Luca! Hai, da! Așa pentru cei de la Inter! Hai, bă! Bravo, băi, bravo! Fără ceata, fără ceata. Hai, băieți, hai, batorul, hai, batorul! Fii băgat! Fără ceata și vreau golul. Bate, nu. Hai, Bogdan, hai! Ai mâncat! Bravo, fan! Hai, Alex! Hai, Rezi! Bine, băi! Bine, Rezi! Hai, băi! Hai, pleacă! Hai! A zis și aici! Unde e? Ce-a fost, bă, nu cap să știu? Da, a zis nu, era zis de ninge, ninge. Bine, deci a zis ninge. Și celălalt a dat că-am prins. Ninge de arbitru. Lasă, stai, ce să... Deci să respecti decizia. Hai, mă, Gianni, zi să-l scoată un pic pe Alex. Nu, mă, tată, Stef. Dar ai văzut că ești în echipa greșită, nu? Ai văzut că ești în echipa greșită, nu? Mamă de soție. Da, adiți-o în glumez, mă. Mateule! E un final incendiar. Ție mâna, așa, așa. Apără-l pe comandant. Hai, mă, mă! Bravo! Apără-l pe comandant, bă! Uite ce e cel mai bine. Ții la spate! Nu e. Deci în lume, fără ceva, da. Le da război fără pauză. Uite și golul. Hai, mă! Hai, Mihai! Hai, Mihai, să! Cornere bine, mă, și așa. Nu sta! Bine, băi! Bravo, bravo, bravo! Ia uite! Hai, Andrei!
Bine, avea fundați în față. Dacă nu sta în față, nu avem luptură. Urmă ce-i voi, de ce n-a frânat? Ce vreau să vă dată? Nu era o situație iminentă, am fost relativitate să nu. Hai, Ales, că ajunge la tine acum, te duci. Bine, băi, bravo! Vedeți că am mai plecat în ei, să schimbă ăla sau pleacă? Da, mă, l-a spus pe Martin, l-am băgat pe geam. Nu, ușparul de la ei, mă. E singur. Bravo, Mircea! Bine, mă! Hai! Pleacă, Rareș! Hai, urcă! Urcă! Hai, Rareș! Hai, Rareș! Hai, Rareș! Bravo, Rareș! Le tragi la care o fază. Haide! Nu era arbitrar, gata. Băi, decât un gol de mai nu bară frumoasă. Hai, Jack! Era frumos că se lăsa. Hai, Randy, să dea un acolo și chilarul incendiar. Pas, hai, că mai departe. Ăsta-i fotbal. Termino! Bravo, bravo. Haide, mă, haide, mă! Bravo! Asta e! Bine, băi, Mihai, dă-o-o! Bravo! Hai, nu! Hai, Edi! Gata, mă, trece! Hai, Dumnezeu! Bravo, Edi! Edi face mult apreciez chestiile astea. Mi-e dor de Hagi, mi-e dor de Hagi. Ăsta e Edi, să mănânce bine, e puiul de țară. Se bea lapte de E plus. puiul de țară. Bravo, bă, tati, băi! Bravo, băi! Bă, nu se ne cu tatul de lor, bă, dar fi mai frumos, bă! Bravo, tati! Uitați-l pe băiatul ăsta. Hai încă una și gata, bă, hai! Care băiat, de care băiat scrie? Hai, Damien! 7, nu e al meu ăla 7. Bravo! Al meu e 2015, doamnă. Asta e! Mai departe! Doamne, e 2012. E mare, e din 2010. Dar nu ne numim abatorul. Abatorul de animale. Ce să facem? Abatorul, nu știu, doamne, frate. E mare. Nu, e mare, doamne, să dorm mai.